Bună, dragi copii, sunteți pe canalul Ana Show. Azi ne jucăm Among Us. Haide, după ce vine, atunci... Uite, suntem 4. Trebuie să dăm start. Haide. Acum dăm startul. Regiumul. Exact. Sunt crewmates. Ce Haide. înseamnă crewmates? Că fiindcă ești crewmate. Nu știu. Haide. Să nu mă omoare cineva. Ia să vedem. Ce-i prima tast? Ia să vedem. E pe aici? Nu. A murit roșu. Mi se pare că este galben. Nu, nu este galben. Este Luca. Acum iese Luca. A câștigat! Este! Acum mă așteptăm că nu știu dacă ne dă. A intrat cineva. Acum suntem 4. Stai să scriu start. Nu știu dacă sau nu. Ia. Stai! Suntem 5. 4. 5, 4, 3, 2. 5, 3, 2, 1. Era 5, nu așa. Ce? Sunt prima dată impostor. Hai să-l mor. Prima dată cred că îl mor pe Lucas. Dar când vine Dani? Dani nu vine pe la voi? L-am omorât. Unde și mâna? Scrie aia. Așa. Mergem aici. Mergem aici. Asta e... Să știi. Nu, negru găsește. Negru găsește. M-a găsit. Uite, roșu. Negru nu se găsește. Eu am scris red. Ce înseamnă red? Ana, cutia asta o Roșu. Ana? Ce? Ana, poți să o aruncă, mămica? Da. Hai. Eu zic că este... Nu! Ce-ai făcut? Am ieșit. Am pierdut. Nu! Cu știa! Aoleu! Mai vă jucați cu păpușile să le las? Mă juc o singură. Să ne dați like, subscribe, te abonezi de Ana Show. Pa, pa!